my god! Ce morții, bă, divrei? Ia vezi cât por la talpă. Te înțeleg, da. Dacă aveai și tu ceva de arătat, oare? Scop. Da, Sussex. E de firmă. E agitată? S-a dislocit soseta de auto. Deci e femeia visurilor mele. Deci ce faci, pisi? Ce faci, piși? Pe unde trebuie să intri să o fuți? Uite-mă, să facem selfie. A, dacă nu telefoane ca să fac o poză. Hai că nu mă blindam. Ia uite, mă, cum mă crași! Hai de pula mea! Au, não, vem no lado de Nu face bani! Mai pulă, mai! Aoleu, trage-o! Uite-o! M-am topit. Au! M-am topit. Pe asta că voia. Are o pizdoi. Mamă! Dar nu putem trece pe pod, uite, e lăsat podul. Uite la ea. Să mă vadă așa, dă și ținere. Uite, pulă pe Gandalf. Gelelor. Bă, n-ați luat țigările? Nu. Mai avem eu, dar nu știu dacă că mai am 3. N-ai campul ăla, să mă ating. Am 2, coi. Și două. Lasă-l, ăsta-i dă numai pachetul să vadă. Lasă că poștesc eu cu șoferul, că eu sunt controlor. Deci m-a băgat în scaun, bă, băiatule. Să-mi dau și pe Hai, pula! Și-a venit Saci peste noi! Nu gura, nu Nu gura! Vine fire puțin. Nu cu Bum! Ia. Nu faci. Hai că se bate! Hai! Ale, rămânem fără rămâne. Trebuie să spui după BMW-ul. Era mai simplu. Să nu faci vreo glumă pe aici, că eu... Uite-le, mă, mâncate. Ce-ai făcut? Ce pula mea te-ai clasat cu asta? Ce-ai, bă, băiat? Deci, noi transportăm cadavre, mă. Deci, mai cără ca coșmarul cu oglinzi. Acum pleci cu Mergi noi scârți. acum? Acum nu e în pula mea. Și unde lăsăm pe ăsta? Acolo? Uite, Astra, București. Ce frică de așa. Mergem să ne uităm la mașini? Da, cu ai mergi. Mergi cu ai? Mergem. N-ai plecat cu scârți. Ăla de mână acum. Că e dreptă în ei. Fac cu noi teci. Mai avem nevoie de roți, Da, și hai mă, să lasă repararea aia, dă vedea că sunt și Mamă, mă vezi că sudești cu toate ce ai. Bă, da, deci te-am zis, eu, scurt. Aseară un zgobă nu mai făcea. Mamă, mi-am pus pe ea, deci era avion. Ai un țăpenit? Băi, dar
Ia, te sclavă asta. Și dacă el l-arătai pe tău?